Salut și bine v-am găsit la un nou video. În episodul de azi vizităm Valea Regilor. Am plecat dis de dimineață, cum facem de regulă când mergem în situri foarte turistice, tocmai ca să evităm aglomerația și să nu fie deja venite autocarele din alte părți. Am luat un taxi să mergem spre Valea Regilor. Ne bucuram să vedem pe drum baloanele cu aer cald care se ridicau de la primele ore ale zilei. Wow, ce multe sunt, uite-te! Odată ce te-ai urcat într-un taxi, șoferii încearcă să îți dea cărți de vizită, să te convingă, fie să te aștepte până ce vizitezi ce ai de vizitat, fie să îi chemi să te și ia să te ducă înapoi la cazare. I mean, I give you my number to bring you back. Okay? Sunt foarte mulți șoferi de taxi și fiecare încearcă să își obțină cât mai multe curse. În Egipt prețul trebuie negociat, chiar și la taximetriști, pentru că nu, sau cel puțin am văzut noi să aibă taximetru. Da, nu au. Și atunci când mergeam la Luxor, noi știam cam cât ar fi prețul, când mergeam la Valea Regilor, știam cam cât ar fi prețul până la intrarea în sit, doar că am primit un preț triplu aproape. Și l-am negociat. Da, l-am refuzat inițial și taximetristul zicea că e prima afacere a zilei. Dar e foarte important cum încep ziua, fiind mari afaceriști. Da. Ei vor tot timpul să aibă prima afacere a zilei sau primul business, cum zic ei, cât mai devreme. Și atunci am negociat cu el și el zicea că îmi lasă un preț bun ca să înceapă ziua bine cu o afacere încă de la prima oră. Sunt toți așa de insistenți, și șoferii de taxi și de tuk-tuk și așa mai departe, pentru că ei din asta trăiesc, din asta își întrețin familiile. Cumva, la finalul zilei, calculează cât a făcut în ziua respectivă și aia sunt banii pe care îi duc acasă. Deci, de asta devin așa de stresanți. Deci, acolo în față se iau bilete. Dacă e parcarea goală, doar un autocar. Ajungi la intrare, unde se află casa de bilete. Ca și la piramidele din Giza, am intrat, ne-au fost scanate bagajele și apoi am mers să ne cumpărăm biletele. De la casa de bilete până la intrarea în situl propriu-zis, există o distanță pe care o poți parcurge pe jos de cam, nu știu, 7 minute. Da, 200-300 metri maxim. Distanță pe care ei se oferă să te transporte cu un fel de trenuleț, nu știu cum se zice. O mașinuță de aceea electrică, ca de golf cumva. Asta mai costă cât? 5 lire, 10 lire, nu mai țin minte. Cred că 10 sau 15, da. Da. 10 lire, da, pe sens de persoană. Dar din nou, dacă vrei să mergi e ieftin, dacă nu vrei să mergi, distanța e foarte mică și poți să mergi. Da, cred că un minut am făcut cu mașina și făceam vreo 5 minute, 7 minute pe jos. Ne-am dus cu mașina pentru că nu știam cât e distanța. Da, și în alte locuri spunea că e obligatoriu să o iei. Și ne gândeam că, fiind un sit istoric și ăsta, poate nu ai voie să mergi de capul tău pe unde vrei. Valea Regilor este valea în care au fost săpate și construite mormintele faraonilor Egiptului antic. Sunt 63 de morminte descoperite până în prezent. Ele sunt numerotate cu KV de la Kings Valley în ordinea descoperirilor. Mormântul lui Tutankamon este ultimul descoperit cel mai recent și nu se pot vizita toate, doar 18 dintre ele sunt deschise spre vizitare, dar și cele 18 se închid periodic pentru lucrări de restaurare. Nu, cred că sau 10 erau deschise. Da. Plus cele la care încă săpau. Da, ei în continuare caută morminte, în continuare fac săpături. Când am fost, vedeam
Știa un KV Da. de la un mormânt, dar nu era trecut numele, că da, încă nu numele se faraonului știa. sau... Biletul de intrare la Valea Regilor era 230 de lire egiptene de persoană și includea vizitarea a 3 morminte. Noi am vizitat mormântul lui Ramses al IV-lea, Ramses al III-lea și Setnak și Tausert. Și pe lângă asta am mai plătit 2 bilete extra pentru a vizita mormântul lui Tutankamon, care a fost 300 de lire egiptene, și mormintele, pentru că sunt 2 într-unul, ale lui Ramses 5 și 6, care a mai fost încă 100 de lire egiptene de persoană. Mai era mormântul lui Seti I, care era cel mai scump, costa 1000 de lire egiptene, cam $50, dar nu l-am vizitat pentru că mi se părea destul de mare taxa și... Era și cel mai aglomerat. Deja la ora la care noi vizitasem deja 2 sau 3, era o coadă la intrare foarte mare. Are taxa asta de intrare așa de mare pentru că este cel mai lung din Valea Regilor, este și foarte minuțios decorat, este și foarte bine conservat și s-au introdus biletele astea extra tocmai ca să mai trieze din vizitatori și să nu mai fie așa de mulți. Da, pentru că în timp și... Pereții se Da, degradează. dacă noi intrăm acolo, tot timpul se creează alt mediu, altă meditate și Da. afectează picturile și tot ce... Nici ghizii nu au voie în interior, adică dacă vă luați tur ghidat, ghizii vă povestesc afară și vă intrați singuri în mormânt. Deci ei așteaptă, tocmai ca să nu fie oameni în plus. Informațiile referitoare la dreptul sau permisiunea de a filma și de a face fotografii se schimbă Da. de la o lună la alta, de la un an la altul. Noi găsim informații că trebuie plătită o taxă undeva la 300 de lire era pentru a fotografia și a filma în interior. De fapt, filmatul era interzis, Da, conform era informațiilor din 2021-2022. Dar când am mers acolo, am întrebat și am să plătim taxa și zicea domnul de la ghișeu că nu există taxă, că se poate face filmări, fotografii, chiar cu aparat profesional, deci am rămas surprins și plăcut că puteam să filmăm și să fotografiem în voie, să zic așa. Doar că lucrul ăsta se poate schimba. Dacă mergeți peste câteva luni sau peste un an, s-ar putea să fie alte reguli. Nu știm în funcție de ce se tot schimbă asta, dar se schimbă. Prima dată am vizitat mormântul lui Ramses al IV-lea, era chiar aproape de intrare. Mi s-a părut foarte interesant, era foarte bine păstrat, culorile erau Foarte intense. da, foarte intense și reprezentările specifice egiptene cu ieroglife erau foarte vizibile și sarcofagul era păstrat în condiții foarte bune. Și fiind primul, a fost cumva un impact Da, așa eram de- deja da. impresionați. de tot peisajul și de senzația de a fi acolo, într-un mormânt atât de vechi și care s-a păstrat atât de bine după atâtea mii de ani.
paznicul care stă la intrarea fiecărui mormânt o să încerce să intre după voi, să facă un pic pe ghidul, să vă dea niște informații, să vă sugereze să vă facă poze, tocmai ca să mai câștige ceva. Deci dacă vreți să evitați asta, pur și simplu, dacă vorbește cu voi, nu intrați în discuții. Și la un moment dat el pleacă și gata. Da, ceva scurt așa, să nu fie nici... Da, nici jignitor, dar nici nu intrați prea mult în discuții, pentru că la final o să fac așa. Și asta și nici nu te poți bucura de... Adică nu poți admira în voie ce e acolo, pentru că tot îți povestește, îți arată lucruri și după care apare altă lume din spate și nu mai... Da, nu mai e aceeași atmosferă. După am zis că să profităm de faptul că totuși nu era aglomerat și am ales să ne ducem în mormântul lui Ramses 5 și 6, cel pentru care plătisem biletul extra. Din momentul în care am intrat, ne-am dat seama că era mult, mult mai bine conservat față de cel de dinainte. Chiar dacă primul ni se păruse wow, asta era și mai știi. Și era și mai mare. Era mult mai lung. Era mult mai mare pentru că sunt și două morminte într-unul. Sunt și ambele sarcofage. Da, nu sunt chiar intacte, dar da, e interesant cum că e un sarcofag cu o structură ca o mască. Da, da. Și sunt două pentru că citisem că inițial fusese mormântul lui Ramses al V-lea și după au vrut să construiască mormântul pentru Ramses al VI-lea exact lângă și peretele s-a surpat, fiind rocă destul de friabilă. Și atunci le-a unit. De asta e un mormânt așa de mare și cu două sarcofage. Practic unul e mai vechi decât celălalt, pentru că ei nu au trăit în aceeași perioadă. Dar pereții arată la fel, ca și când ar fi fost construit de la bun început pentru două persoane. Când am ieșit deja din mormântul lui Ramses 5 și 6, vedeam cum situl început să se aglomereze, veneau tot mai mulți turiști, așa că ne-am grăbit să vizităm mormântul lui Tutankamon. Este cel mai mic mormânt ca și dimensiune și partea cea mai interesantă era de fapt mumia care era păstrată în mormânt, pentru că și picturile erau foarte bine păstrate, doar că nu se compara cu celelalte ca dimensiune. Și atunci, practic, asta a fost și motivul pentru care am vrut să intrăm, să văd mormântul Tutankamon prin prisma faptul că era mumia acolo. Se spune că în 2023 sau în 2024 mumia o să fie mutată în muzeul din Cairo, muzeul
egiptean din Cairo, unde sunt și celelalte elemente descoperite în mormânt, masca și toată bogăția din aur. Mumia este păstrată într-o Cutie de sticlă. Sunt tot felul de măsurători de temperatură și umiditate, tocmai pentru a nu afecta și a nu duce la degradarea mumiei. Și încă un lucru interesant este că în mormântul Tutankhamon nu se poate intra mai mult de un număr de persoane, cred că 7 sau 8 era în același timp și câteva pe oră scrie acolo, un anumit număr de persoane pe oră. Mormântul lui Tutankhamon este cel mai mic din toată Valea Regilor pentru că nu se așteptau să moară așa de prematur la 19 ani și din cauza asta nu i-au pregătit din timp un mormânt așa cum au făcut pentru ceilalți faraoni ai Egiptului. A fost descoperit în 1922 de către Howard Carter, a cărui casă, transformată în casă memorială, se află la ieșirea din Valea Regilor, aproape de drumul principal. A fost săpat în subsolul văii și, practic, în timp a fost acoperit de aluvion, de asta s-a și păstrat atât de bine și a fost ferit de tâlhari, pentru că în vremea respectivă mormintele erau vânate de căutătorii de comori. Și fiind atât de greu accesibil, de asta s-a și păstrat atât de bine. Dacă nu a fost deschis, picturile nu au fost degradate, nici nu a pătruns apa, pentru că de-a lungul timpului, când vorbim de mii de ani, au avut loc și inundații, aici mormântul s-a păstrat aproape intact. Poftim? Da. Păi da, dar e alt mormânt care e închis. Acolo e tot mes. După ce am ieșit din mormântul lui Tutankhamon, ne-am dreptat spre mormântul lui Tauset și Setnach, Da. care se află undeva la capătul văii și este cel mai lung. Da, este unul dintre cele mai lungi din Valea Regilor, pentru că, la fel, conține două camere funerare, sunt două morminte într-unul. Doar că aici picturile nu prea mai existau, mai ales când te duceai aproape de camera mortoară, picturile lipseau complet de pe pereți, doar în prima încăpere erau ceva picturi care se păstrase destul de bine și cumva motivul pentru care foarte multă lume alege acest mormânt e tocmai dimensiunea lui. Da, nu e la fel de impresionant ca și celelalte, nu mai are culorile așa de vii, adică culorile se păstrează doar pe o porțiune mică a unui perete și în rest mai poți să vezi hieroglifele pentru că au fost gravate așa în perete, Da, dar nu mai sunt colorate. Și când spuneam de restaurarea anumitor morminte, nu ne referim la faptul că ele o să fie pictate din nou. Sunt doar curățate și amenajate ca să poată fi vizitate. Se pune o punte de lemn, dar nu se colorează din nou, pentru că nu ar mai avea niciun farmec, nu ai mai aprecia așa vechimea.
și ne mai rămânea un singur mormânt de vizitat prin prisma biletului de intrare și am ales Ramses al III-lea pentru că citisem tot așa că e foarte bine păstrat. Deja la ora, în jur de ora 9 era plin la intrare. Erau grupuri de turiști din toată lumea. Unii disperați să nu se piardă de grup. Lor, da, te împingeau. Mormântul e protejat de o sticlă. Pereții mormântului sunt protejați de o sticlă, de o parte și de alta. Și nu am putut vizita până la capăt, până în camera mortoară, unde ar fi trebuit să fie capătul mormântului, să zic așa, pentru că era în proces de restaurare. Mira, luz chacal. În mare parte, mormintele sunt asemănătoare. Sunt decorate cu hieroglife, picturi care arată scene din viața faraonului sau scene funerare. Au un coridor lung, înclinat, care coboară până în camera mortoară, unde se află sau nu sarcofagul. Și diferența e dată, după cum spuneam, de mărimea acestuia și de modul în care el a rezistat în timp. Majoritatea au fost jefuite de căutătorii de comori, altele au fost inundate și de asta unele s-au păstrat mai mult și altele mai puțin. Asta e făcut ca lumea, dar nu e deschis. Cred că undeva la 2 ore jumate ne-am luat să vizităm toate mormintele, 2 jumate, 3 ore. Și în jur de ora 10 ne îndreptam deja spre ieșire, iar la momentul în care locul începea să se umple de grupuri de turiști venite cu autocarul. Da, deja era foarte, foarte aglomerat. Vezi așa, e și cu tot la fel. Senzația până un minut durează pe ăsta să mergi. Mă la vot.
măsurăm relieful și ne tot opreau din nou mașinile care treceau pe lângă noi, fie erau taximetriști, fie erau Microbuze sau turiști. firme care făceau transferuri și se întorceau după ce lăsau turiștii și ne tot întrebau care e problema, de ce mergeți pe jos, s-a întâmplat ceva. Apoi cu asta nu mă duceam nici că era gratis. Mai și pretenție. Mai și pretenție. Mai bine merg pe jos, nu că pretenții. Ăla, tu nu vezi aici în munți, se răstoarnă ăla cu tine, nu mai ai nici airbag-uri. Nu știu dacă ai frâne. Da, frâne măcar să aibă. Thank you. Bye. Bă, dacă l-am refuzat pe ăla, bă. Thank you. Why not? It's too far for you. No, just walking for picture. Oh, where you come from? Romania. Romania. Yeah. If you want, we'll take you for free, no money. No problem. It's just send pictures now and then maybe later. 2 hours to go. Thanks very much. Deci eu asta nu înțeleg. Adică era mașina aia în față. Ai refuzat-o. A fi zis că Ce-o fi zis? Hai cu mine, că eu sunt mai șmecher. Care îmi cere bani mai mulți, știi, sau... Și ce zis? It's for free, nu? Da. Deci la ăștia nu există ideea de plimbare. Nu. Ai problemă dacă mergi pe jos. Da. Așa a zis. Așa a zis? Ask her, can I help you? What is the problem? După ce am ajuns la drumul principal, am luat un tuk-tuk. Voiam să încercăm și asta, am mers prima dată cu tuk-tukul, până la cazare. Yeah. Deci pe acolo se merge. Da. Oare acolo, la baza muntelui, merge? Da. Cam asta a fost experiența noastră în Valea Regilor. Cu siguranță e un loc care merită vizitat măcar o dată în viață, așa că vă încurajăm să mergeți acolo. În videourile următoare vizităm complexul de la Carnac și templul mortoar al lui Hatshepsut. Vă mulțumim că ne-ați urmărit până la final și ne vedem în următorul